De aceea te rugăm înainte de toate, ia-ți locul de cinste pe care îl meriți, ca Domn și Dumnezeu, ca Mântuitor, mare preot și medic suprem. Sanamana Gadoș Meneghem, ești viu în veci și vecilor, ești cel ce-ai fost, cel ce ești și cel ce vei fi, și în afară de tine nu este un alt Dumnezeu. Te recunoaștem ca biserică adevăratul Dumnezeu, Dumnezeul lui Abraham, Dumnezeul lui Isaac și Dumnezeul lui Israel. Te rog să ne dăm oamenii nu te-ai schimbat niciodată. Ai rămas credincios legământului tău. De aceea ești rugat în momentele acestea. Fii binevoitor! Binecuvintează lucrarea aceasta. Amin. Ne găsim intrați ca slujitori în apa aceasta și-am vrea să dai valoarea legământ. Aleluia! Socol! La momentul acesta își va avea loc o îngropare și o înviere. Ca cuvântul tău să aibă autoritate în lucrarea aceasta. Îți mulțumesc că m-ai ascultat. Binecuvintează-mă și pe mine și pe fratele mare ca slujitor. Noi vrem să stăm la dispoziția ta. Binecuvintează candidații. În numele Domnului Iisus. Binecuvintează biserica. Binecuvintează toată lucrarea, Tată, în numele Domnului Iisus Hristos și Duhul Sfânt. Amin. Am vrea pentru început, pentru